stradă și văd o gagică, e însoțită de a ei mămică. Ce provoca, tot privește în ochii mei și mă îndeamnă s-o cer de la mama ei. Hei tanti, tanti, dă-mi mie fata, că ți dau și eu la schimb pe tata. Hei tanti, tanti, hai că e bine, tata e la fel de bun ca mine. Mergând pe stradă am văzut o gagică ce belea, mergea provocator, dar n-am putut atunci să mă ating de ea. Este frumoasă foc, să mă bag acum n-am loc. Era cu mama sa și de-ata cam dracu mă lua. Tanti, tanti, hai să-i spun o vorbă, dă-mi mie fata și ți se dă ciorbă.